Bună ziua! Astăzi vom face o musaca cu cartofi și ciuperci. Bineînțeles, o rețetă de post, vegană, care zic eu este delicioasă. Pentru această rețetă, eu am folosit 1 kg de cartofi fierți, 500 de grame de ciuperci, un morcov mare, 2 cepe mari, 6-7 căței de usturoi, 300 de ml de bulion, 500 de grame de sos beșamel vegan, 100 de grame de cașcaval vegetal ras, 2-3 linguri de ulei de măsline, sare și condimente după gust. Pentru început vom tăia ciupercile, le tăiem cu cuțitul foarte mărunt, dacă nu dorim să le mărunțim într-un chopper. Eu le-am tăiat bucăți mai mici ca să ajut acest blender și le-am mărunțit. Așa arată ciupercile mărunțite. Le voi pune într-o tigaie antiaderentă mai mare, mai largă. Și voi continua cu celelalte ciuperci și cu ceapa. Ceapa la fel am tăiat-o în bucăți am tăiat-o felii ca să pot să o mărunțesc în chopper, dar dacă nu folosiți un chopper, o veți tăia foarte mărunt cu cuțitul. Așa arată ceapa, deci am mărunțit-o și am pus-o la fel peste ciuperci în tigaie. Am adăugat și morcovul, un morcov mare, l-am tăiat la fel rondele ca să pot ajuta chopperul și 6-7 căței de usturoi am pus eu, dar dacă nu vă place usturoiul puteți să-l omiteți. Știu că sunt persoane care nu suportă mirosul sau gustul de usturoi, probabil au anumite probleme de sănătate, dar mie îmi place usturoiul foarte mult, de aceea îl folosesc aproape la orice mâncare. Punem și morcovul și usturoiul în tigaie și punem această tigaie pe foc mediu. Amestecăm puțin. Eu nu voi adăuga nici apă, nici ulei. Nu adaug apă pentru că ciupercile vor lăsa apă, vor lăsa zeamă, iar ulei nu adaug pentru că eu nu prăjesc niciodată alimentele, pentru că nu este sănătos și nu vă recomand nici dumneavoastră. Lăsăm ciupercile să fiarbă și ne ocupăm de cartofi. Cartofii am fiert în coajă, i-am lăsat să se răcească foarte bine cu o seară înainte. I-am curățat de coajă și acum i-am tăiat felii. Cartofii nu trebuie fierți foarte tare, deci trebuie lăsați să fie așa puțin mai nefierți. Amestecăm ocazional în ciupercile de pe foc și ne uităm când nu mai iau zeamă. Când nu mai iau zeamă deloc, dacă vedem că nu mai iau lichid, adăugăm bulionul, 300 de grame am pus eu, sau puteți adăuga pastă de tomate sau într-o cantitate mai mică, pentru că este mai 2 linguri de pastă de tomate, dacă nu aveți bulion, ulei de măsline, 2-3 linguri, sare și condimente după gust. Puneți condimentele care vă plac. Puteți să puneți vegeta fără monoglutamat sau sare și condimentele pe care le folosiți de obicei la carne. Dacă folosiți și carne în alimentația dumneavoastră, puneți acele condimente care dau gust plăcut mâncării pe care o consumați. Ungem un vas din acesta de iena cu ulei. Eu l-am uns la fel cu ulei de măsline, presat la rece. Sau puteți folosi un alt vas, dacă nu aveți un vas din acesta de iena, un alt vas
de care aveți și eu am așezat în 3 straturi această musaca, am făcut-o în 3 straturi de cartofi și 2 straturi de compoziție de ciuperci. Deci am așezat un prim strat de cartofi, iar apoi peste acest strat de cartofi am pus jumătate din compoziția de ciuperci, care se vede este încă fierbinte, dar nu are importanță. Ce am uitat să vă spun, în momentul în care preîncălziți cuptorul, scoateți grătarul și grătarul se va pune doar în momentul când vom introduce vasul de sticlă la cuptor, dacă aveți un vas din acesta termorezistent, ca să evităm crăparea sau spargerea lui. După stratul de ciuperci mai punem un strat de cartofi. Și apoi, bineînțeles, când terminăm de pus acest strat de cartofi, mai punem încă un strat, cealaltă jumătate de compoziție de ciuperci. Întindem această compoziție cât putem de uniform, ca să nu avem într-o parte mai multă compoziție și într-o parte mai puțin, deci încercăm să facem stratul de aceeași grosime, iar apoi, normal, ultimul strat va fi de cartofi și peste cartofi vom turna sosul beșamel vegan. Acest sos beșamel îl puteți cumpăra sau îl puteți face în casă, dar este mult mai ieftin și mai sănătos să-l faceți în casă, deoarece sigur nu va conține aditivi și conservanți. O să vă las în linkul din descriere o rețetă de sos beșamel vegan dacă nu știți cum se face acest sos. Este un sos foarte simplu, cu ingrediente simple. Întindem acest sos la fel uniform peste stratul de cartofi, iar apoi punem cașcaval vegetal, cașcaval vegan ras, 100 de grame, dar puteți să omiteți acest cașcaval și să lăsați doar un strat de sos beșamel, sau puteți să nu puneți sosul beșamel și să puneți doar cașcaval vegetal ras. Acum depinde de ce aveți în casă, dar bineînțeles că este mult mai gustos cu sos beșamel și cu cașcaval. Punem acest vas în cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius pentru 35-40 de minute sau 40-45 de minute. Acum o să vă dați seama când este puțin rumenit. Îl lăsăm să se răcorească, apoi îl tăiem și putem să servim această musaca, care este foarte delicioasă și, așa cum bine știm, ciupercile înlocuiesc cu succes carnea în dietele vegane, vegetariene și de post. De aceea vă recomand această rețetă, care este delicioasă, zic eu. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, doresc să vă urez sărbători fericite în continuare alături de cei dragi. La revedere! O zi bună!